După cum puteți vedea, acum ieșim din Baia Mare. Ieri am fost la Ovimoto și am făcut Transalpul, ne-a ajutat foarte mult, am făcut schimbul la kitul de membrane de la carburatoare, una din ele a fost un pic ciupită, aia alta a fost aproape ok, dar odată văzându-le că au probleme am zis să le înlocuiesc. Le-am înlocuit cu un kit de reparație, puteți vedea clipul, este deja online. Îi mulțumim frumos încă o dată pentru tot ajutorul, sperăm să ne vedem cu el măcar de seară când revenim din tură să fie deja mai ok. Și din păcate, noi acum la ora 9 trebuia să ne vedem cu Ovi și cu fratele lui și să facem împreună această tură. Dar Ovi nu a dormit foarte bine azi noapte, a avut ceva probleme la stomac. Rămâneți cu noi că avem de făcut niște pasuri faine. Chiar în fața noastră se află pasul Bâtâi. Bună dimineața, dragilor, din Baia Mare. Este ziua 3. Trebuie să ne tragem că vine mașina. Suntem la cazarea noastră la San Michel. Și astăzi deja am avut câte noapte? A doua noapte aici? Da, a doua noapte și o să avem a treia la noapte, cum ar veni. Exact. E ora 9:30 și așteptăm după Ovi și fratele lui, că facem azi o tură pe aici prin Maramureș. Nu știm exact unde mergem. Eu am zis Ovi numai că vrea să ne ducă la cimitirul Vesel de la Săpânța. Tare. Deci uite așa, când vrei să vorbești un pic, deci e o stradă foarte mică aici, nu-i circulat. Dar când vrei să vorbești un minut, trec mașini în continuu. Uite, alta vine. Băi, sper că ne auzim ok. Sigur. O să fie o zi interesantă, o să ne plimbăm. Transalpul e în stare excepțională de funcționare, pentru că ieri am făcut serviciul. Da. Deci o să face foarte cald. Și Haideți cu noi. am umplut Transalpul. După cum puteți vedea, acum ieșim din Baia Mare. Și astăzi o să facem un traseu de aproximativ vreo 180 de kilometri. Ieri am fost la Ovimoto și am făcut Transalpul, ne-a ajutat foarte mult, am făcut schimbul la kitul de membrane de la carburatoare, una din ele a fost un pic ciupită, aia alta a fost aproape ok, dar odată văzându-le că au probleme am zis să le înlocuiesc. Le-am înlocuit cu un kit de reparație, puteți vedea clipul, este deja online. Și din păcate, noi acum la ora 9 trebuia să ne vedem cu Ovi și cu fratele lui și să facem împreună această tură. Dar Ovi nu a dormit foarte bine azi noapte, a avut ceva probleme la stomac și ne-a anunțat că e foarte rău acum dimineața. Din păcate nu avem cu ce să-l ajutăm, zis că poate să ajungă și la urgențe, din păcate sperăm să nu fie cazul și să fie de folos boabele pe care le-a luat. Îi mulțumim frumos încă o dată pentru tot ajutorul, sperăm să ne vedem cu el măcar de seară când revenim din tură să fie deja mai ok. Noi avem o vreme extraordinar de faină, avem deja 26 de grade și vrem să facem o buclă de vreo 170-180 de km și o să mergem până la cimitirul Vesel de la Săpânța. Eu am mai fost cu bicicleta acolo, cu Mihai și cu Gabi, cu Muscan. Și acum o să ajung și cu motocicleta, o duc și pe Asmina să vadă ce-i pe acolo. Rămâneți cu noi că avem de făcut niște pasuri faine. Chiar în fața noastră se află pasul Bâtâi. Exact ce vă spuneam, au trecut câțiva kilometri și uitați ce avem aici în fața noastră. Vedem pe harta mea aici pe CarPurRide ce frumos ne afișează traseul. Noi facem stânga spre Iacobeni, Sighetul Marmației. Urmăm drumul principal. Avem aici o curbă strânsă de-a doua. E prima oară acum când testăm un pic Transalpul pe urcări. Vedem cum se simte de când e schimbate membranele. Avem și bascula nouă. Rulmenții aici au fost gripați, aia codul 6003. Ambii rulmenți au fost ruginiți, înțepeniți și chiar și rulmentul ăla coace, ăla mare, ăla lungul, era deja înfipt, cumva mâncat așa în bucșa aia lungă. Dar acum totul e în regulă. Avem uleiul proaspăt,
Eneos 10W40 sintetic, pe care eu îl folosesc din 2019, deja de vreo 70.000 de kilometri. Și după cum puteți vedea, Transalp se comportă exemplar la cei 190.000 de kilometri. Avem filtru de aer nou. Totul este fain. Ce bun e drumul calitativ. Știu ce faină e zona asta împădurită aici. Mai avem doar de schimbat cauciucurile când ajungem la Arad. Trebuie să ne programăm la Clau, să ni le monteze, să ni le echilibreze. Am comandat tot un set ce am acum, Mitas E08. Eu sunt mulțumit de el cum se comportă, atâta că ai riscul ăla să-ți apară acele crăpături la cauciucul spate, dar nu mă afectează cu nimic. Mai avem câteva curbe din astea mai deschise, după care intrăm în zona aia de serpentine propriu-zise. Uitați, aici urmează bucata aia faină. Și când mă gândesc că eu asta am făcut-o, din câte știu, cu bicicleta oare, sau pe dincolo am fost noi atunci. Cred că de la Negrește Oaș am mers noi în sus și am atacat Săpânța din partea aia, da. Uite bicicliștii cum vin pe coborâre. Da, mai un pic și începem urcarea aia faină. Aici așa, mai lejer. Nu urcăm tare nici în altitudine și nici curbele nu sunt foarte strânse. Hai că avem o vitezană în spate. Dă-i, tati, Maramureș 09 SRT. Auzi ce frumos sună. Hai ce miros de coxii după el. Așa de ars, ulei ars. Hai că pe Iasmina am lăsat-o în spate cu Insta360 să ne ia câteva cadre. Acum vreau să vă arăt harta. Uitați-vă aici cât se vede de fain. Pe toate astea o să le trăim acum live. E fain construit drumul. Avem porțiuni destul de late în curbe. Îți permite să le iei fain, să te încadrezi bine. Marcam un pic emoții că îs dungile alea negre în curbe, care de multe ori nu știi ce îs urme de cauciuc, îi scurs de la unul, de la altul, de la un camion, ceva, petic de motorină, nu sunt foarte încrezător să mă înfic foarte tare în curbe. Cea lejer cu a doua, câteodată un pic de a treia. Noi nu facem raliul, savurăm momentul, ne plimbăm. Oricum trage fain Transalp acum cu noile membrane, parcă percutează un pic mai bine la accelerație. Ai, ce fain!
Exact, ăsta e Stelvio de România. Numai că e mult mai lat ăsta, Stelvio. Problema la Stelvio e că e și abrupt, și îngust, și în curbele alea foarte strânse nu ai vizibilitate. Nu vezi ce-ți vine de sus, nu știu dacă îți vine un camper mare, un camion nu cred că trece pe acolo, dar busurile alea mari, aia e problema. Aici chiar ai vizibilitate și super lat. Parcare faină, îți faci un popas. Hai că ne-am început fain dimineața. Atât îmi pare rău de Ovi acum că nu știm cum se simte. Sperăm să-și revină cât de repede. Era fain aici să fim în trei și cu el și cu frate să mai întâmple. Iar am avut zi grea, s-a stresat mult, a muncit mult la motor. De la 10 dimineața până la 6 după masa. Am mâncat numai chiar la final, pe viteză, o pizza. El a mai combinat ceva o zi seara când a ajuns acasă. Cine știe, stresul, oboseala, alimentația și ceva i-a dat peste cap stomacul. Da, bun, mai avem câteva curbe din astea largi și cred că suntem sus. Mai oprim un pic camera că avem foarte multe minute de filmare deja. Da, dragilor, suntem la pasul Gutui. Am oprit la o gură de aer, suntem la altitudine de 1000 de metri. În spate avem Hanu Țentia și chiar vârful aici e o parcare. Am oprit, mai erau ceva motoriști opriți și începem coborârea. Mergem mai departe. Hai să mergem la cimitirul Vesel, la Săpânța. N-am fost niciodată. Eu nu, Robert da. Uitați ce am vrut să vă mai arăt legat de Carpuride, că până acum l-am folosit prin USB. El are două părți conectoare cumva, una poți prin USB și una să legi direct la baterie. Și tot timpul prin scula asta de USB, când puneam contactul și porneam motocicleta, mi se închidea și se restarta, ca la unele castofoane de mașină. Și acum de ieri, de când l-am legat pe direct, dacă pornesc motocicleta, vedeți? Nu se mai închide. Că tot timpul îmi dura iară 4-5 secunde până mi se reconecta intercom înapoi cu el, telefonul înapoi cu el și pe era așa o întreagă tevatură. Și de asta v-am zis că uite cât e de important un pic să studiez problema. Oricum aveți clipul complet unde am făcut prezentarea. Aveți în descriere și un link de afiliere. Dacă intrați prin linkul meu aveți $50 reducere dacă vreți să cumpărați unul. Studiați voi. Bun, hai să începem coborârea. Uai, superb! Și vă ziceam și de treburile pe care le-am făcut noi ieri la Ovi la Transalp, că m-am zis numai de carburatoare, de membrane. De am făcut și bascula, o treabă iară foarte importantă, că erau doi rulmenți gripați acolo. Uai, ce frumos e peisajul! Foarte faină zona asta, partea de nord. Cum în ultimii ani s-au dezvoltat și drumurile, partea asta de infrastructură ajută mult. Să-mi lăsați, vă rog, un coment cum vi se pare nou setup cu parbrizul meu. E mult mai ușor de vizualizat acum. Nu mai am parbrizul ăla întunecat și înalt și cu deflectorul ăla. Protecția la vânt e chiar decentă. Am ajuns în Sighetul Marmației și ne-am adus aminte de la școală, cum ne spuneau la geografie, că aici se agață harta în cui. Și chiar există un simbol, un cui mare în centrul orașului. Și mai avem 1,6 km până acolo. Așa că mergem și noi să vedem cuiul. Așa puteți găsi pe Google Maps. Un pic aglomerată treaba aici. Undeva aici ar trebui să fie simbolul.
Doar că trebuie să întorc. Să vedem dacă am dat bine. Poate să fie pe o stradă aia pietonală, era o stradă pietonală. Vedem imediat, mai foarte aglomerat aici. Ai, și aici e închisă strada, nu avem voie să intrăm. Hai să vedem unde mai putem întoarce. Hai că după ce am reușit să întoarcem, uite că l-am găsit. Hai să ne punem, să ne facem o poză cu el. Dacă ne putem face o poză, uite așa atât. Uite-l cât îi. Uite cât acuiu, mă. Cum mă dau jos? Uite, chiar de aici, de lângă cui, de la casa Codrenească. Am luat o lipie din asta, sau o plăcintă, cum scria la ei, simplă. 5 lei. Un fel de între langoș și lipie, sau nu știu cum să zic. E faină. Nu te arată la oameni ce scrie acolo la cui. Da, haide să vedeți la cuiu cu pricina. Am plecat din Sighetul Marmației deja de ceva timp și avem în jur de 16 km până la cimitirul Vesel din Săpânța. Acum am intrat în localitate și mai avem de aici 1,7 km să revedem cimitirul Vesel. Cred că deja e faimos în toată lumea, cel puțin românii cam toți știu de el. E ceva aparte. Da, o să vi-l prezentăm și noi imediat, să luăm câteva cadre pe acolo. Uite ce frumos se vede deja turnul bisericii din incinta cimitirului. Frumos colorat, cu verde, cu albastru. Uite, aici facem stânga, de pe principală. Avem indicatorul de cimitirul Vesel. Păi, până la urmă, mai bine să fie vesel decât trist, având în vedere că e sâmbătă astăzi. Vedem cât e de aglomerat. Uite, motocicliști. Un Vestrom de 1000, GS-urile de 1200, 1250, F800, ia câtele. Faine. Cam aglomerată zona. Uite că aici se vede mai bine dita mai mănăstirea, bisericuța, ce e frumos împodobită. Eu când am fost cu bicicleta aici în 2014, aproape că nu a fost nimica. Uite aici câți motocicliști parcați. Da, acolo e intrarea, da. Uite, acolo e intrarea în față. Hai să lăsăm și noi aici. Și ce facem noi oare? Ce ne punem? Sticker! Așa frumos, nu pe tablă. Pune acolo numai pe braț. E perfect așa. Bun. Ia, vizitați încolo, uite. Asta e poarta principală, intrarea. Și trebuie să vedem, e ceva sumă modică de plată. 10 lei de persoană, 2 euro de persoană, sumă modică, exact ce ziceam. O grămadă de morminte din astea cu crucile colorate. La fiecare e inscripționat. Exact, ce-a făcut în viață, cu ce s-a ocupat. Cui a fost, cu cine a fost măritată sau însurat. Da, interesant, e un alt fel de stil de a aborda lucrurile. Chiar e. Vezi, se poate și altfel, nu numai trist. Poate și vesel. Da, și plecăm de la Săpânța, de aici, de la cimitirul Vesel. De fapt, ăsta e planul să plecăm, doar că, uite, cum puteți vedea, suntem un pic blocați. Așa că o să fac o manevră
Și o să ies undeva pe aici, o să fac un pic de endurială, cred că, sau nu știu cum să facă. N-am cum să ies. Atât s-a putut. Când avem X3 sau ce-i cotețul ăsta, atât se poate. Oare dacă dai încolo și vii cu spatele? Hai că încercăm să ieșim cumva. No, hai că am făcut manevre. Le-am dat cu spatele și am ieșit cumva. Uite-l pe MM. Hai cât poate să fie de cald la soare. No, e o experiență faină. Să vii să vezi ce e aici, că s-au muncit acolo, să faci toate crucile alea și toate textele alea și sculpturi și tot. Trebuie apreciată munca și efortul oamenilor ca să facă ceva frumos. Și acum ne pregătim să ne întoarcem, cumva suntem la mijlocul traseului. Am făcut până aici 84 de kilometri, iar până înapoi avem 88 de kilometri. Și o să facem o buclă, am făcut așa în sensul invers al ceasului. Și acum mergem spre pasul Huta. Am ieșit din localitatea Piatra și deja încep urcările în zona asta faină de pădure. Uite, o să văd în fața acolo deja niște curbe serpentine. Drumul nu este atât de bun ca dincolo pe Gutâi, dar pentru Transalp și pentru ritmul meu de 70 la oră e mai mult decât perfect. Azi și sâmbătă nici nu e aglomerat. Câte o mașină din când în când. Și drumul e decent. Nu e impecabil, dar nu e așa rău. Zona asta faină, împădurită, asta e cel mai important, nu murim de cald. Avem 25 de grade aici în loc de 30-31 cât am avut mai jos. Uite ce curbă interesantă la doua. Și înapoi în satul mare. Aici apare o parcare, ceva, uite. Hai să oprim să vedem ce e aici. Tu nu vrei din astea de mâncare? Nu vreau. Da, m-am gândit că e ceva mai altfel, da? Hai că mergem mai departe. Oricum e interesant. Acolo scria cu pasul Huta sus. Unde? Uite acolo era Huta. Uite. Acolo undeva scria ceva aici. Nu știu, hai că ne întoarcem să vedem. Undeva scria ceva Huta, așa era pe lemn. Că ne băgăm la umbră. Uite că e ceva, nu-i nimeni. Hai să vedem. Încerc să mă parchez la umbră. Până în gard. Uite, așa să nu blocăm nici mașina. Pauza aici la Popas a fost foarte scurtă. Doar o cola și un semi-cappuccino la plic, dar suntem alungați cu manele. Domnul ne rupe cu manele aici deja de vreo 10 minute. Și cam atât a fost limita cât am putut duce. Pot să beau 3 guri. Iar acum direcția restaurant Tasty, unde știm că mergem să mâncăm o ciorbică bună de legume. Și muzica e ok. Da. Păcat. E frumos în vârf de munte,
locație așa interesantă, rustic, tot și vii și omori oamenii cu manele. Și să mai îmi ziceți că de ce prefer să călătoresc în străinătate. Bun, uite acolo la ceva oilor. Hai să vedem cum e coborârea de pe Huta. Nici nu știu, e Huta sau Huța? Cred că Huta. Asta e cel mai fain moment! Plimbarea. Uite ce zonă faină împădurită. Uite oițele. Aici ceva izvor. Opresc oamenii să-și ia apă. Da, frate, dar brânza e pe bani acolo. Da. Și am ajuns la Baia Mare din nou. Da, după aproape 180 de kilometri făcuți. A fost interesant. E ora 3 după masa și înapoi la restaurant Tasty, unde știm noi că e bună ciorba de legume. Bune. Și ne mai vedem cu un motorist, cu George, care are și el un TRK 702. Ne vedem la povești și hai că ne mai auzim poate pe ziua de azi să încheiem ziua. Hai, da. Bună dimineața de la Baia Mare. Da, de fapt, finalul zilei 3, cum ar veni, este de fapt începutul celei de-a 4-a zi. Dar să plecăm acasă, da? Da, ieri n-am mai apucat să filmăm nimic, am stat cu George la povești, am mâncat, am venit, ne-am spălat și cam mai am fost foarte obosiți. S-au adunat cele 3 zile pline. Da. Iar acum nu cred că o să mai filmăm mare lucru spre casă, ca traseu o să mergem de la Satul Mare prin Zalău, pe la Huța Slavia și de acolo vedem ori mergem pe principală pe Oradea, ori iară pe Beiuș, dar cred că o să mergem pe principală. Ne cam fugăresc norii, sperăm să scăpăm. Acum e ora 8 dimineața și cam asta a fost, să zic așa, rezumatul celor 3 zile. Gata cu vorbăria. În care am plecat din Arad, am venit la Satul Mare prin Cluj, am făcut Transalpul și acum am făcut traseul ăla fain pe la Săpânța, iar cea de-a 4-a zi plecăm acasă. Dar nu mai filmăm, că n-ar rost să vă obosim cu atâtea trasee. Like, comment, subscribe. Buy me a coffee, cumpărați-mă cafea dacă vrei. Și cred că pe când vedeți voi deja episodul ăsta, suntem foarte, foarte aproape de a pleca în Norvegia. Ceau, dragilor! Stați aproape. Ceau! Da. Inaugurăm pe ploaie tot ce am făcut la motor. Cea mai bună ascunzătoare de ploaie tot timpul e o stație de bus. Suntem undeva prin Sălaj, am trecut de Hereclean și mergem spre Huța Slavia. Da, a început ploaia destul de tare și chiar dacă pe noi nu ne mai ploua de vreo 2 ani, 3 ani, nu am mai prins ploaie pe motor încât să ne echipăm de ploaie, uite că nu am scăpat de data asta. Hai că nu-i grav. Hai.